Rockstars. Oricum o să-i cam 0 din. Asta e mingea mea? Care? O să vă te mingea colosală. Asta e mingea colosală, adică a mea, cea mai albă. Cea mai cură. Who wants some TNT? Se duce gripă. Bă, beam apă, eram în filmare și o să-i bag pe telefon apa. Și se activează de ăsta bun. Stack run! Stack run! Frate, m-am dezabonat că... Frate, m-am dezabonat că Skibidi Toilet e de căcat. Nu, că poate nu știu de fapt. Da, Matei nu se mai joacă. Ba se mai joacă, dar lasă-l. Dă șutul! Da, acum fac vlog. Voi strânge o grămadă de cuțiuțe frumoase. Uitați pe broc ăla. Ce schimb îi dau. Colorul. Am uitat să iau ăla. Voi lua și ăla și cutia de acolo. Prietenii mei care urlă ca nemii. Și cum pui muzică? Care aplicație? De pe YouTube. Easy. Assault and buttery. Uite, nu fac nicio mișcare pentru acest lucru. Vezi, Anis, că nu fac nicio mișcare. Yummy gummy, what a dummy.